Singurul motiv de laudă ești doar tu, Domnul meu. Singur înălțat pe pământ și în cer, ești Iisus tot mereu. Singurul motiv de laudă ești doar tu, Domnul meu. Singur înălțat pe pământ și în cer, ești Iisus tot mereu. Adevărul tău e salvarea mea, ești lumină în noaptea cea grea. Tu ești dragostea, ești iubirea mea și în veci îți voi cânta. Adevărul tău e salvarea mea, ești lumină în noaptea cea grea. Tu ești dragostea, ești iubirea mea și în veci îți voi cânta. Aș vrea să mergem în rugăciune înaintea Domnului și să-i spunem lui Dumnezeu: Doamne, Tu ești stânca mea, Tu ești păzitorul sufletului meu. Și așa cum am început acel psalm, citeam: de cine să-mi fie frica?
De multe ori parcă declarăm în adunare, în Sionul acesta, de cine să-mi fie frica? Și când ajungem acasă, poate că inima noastră este cuprinsă de sentimente de genul acesta. Dar știți care este secretul, scumpii mei frați? Dragostea lui Dumnezeu. Căci în dragoste nu este frică. În dragoste nu este frică. În dragoste nu este teamă. Și oricare ar fi circunstanța vieții, când ai dragostea lui Dumnezeu înainte de toate lucrurile, orice emoție de frică, orice emoție de teamă nu-ți va mai paraliza viața ta. De ce? Pentru că acolo este dragostea, care nimeni nu este altul decât Hristos Domnul nostru, mărit să fie El. Hai să mergem înaintea Domnului și să spunem: Doamne, vreau să Te cunosc mai mult. Vreau să Te cunosc mai mult și nu intelectual, inima mea, sufletul meu, să Te cunoască în împrejurarea în care mă aflu, în circumstanța în care sunt. Mergem în rugăciune înaintea Domnului. Slavă Ție, Iisus! Slăvit să-ți fie numele Tău, Dumnezeul oștirilor, pentru că în Tine este Dumnezeul meu, viață din belșug, aleluia! Domnul-i bun, o, și când recunoscător, laudă vreau că Domnul-i bun, o, și când, Iisuse, ca și thank you.
Intră ea, uitați în noapte, dragostea ce are dat. Slăvit să fie numele Lui Iisus. Așa de bine-i lângă El.
Doamne, stăm înaintea Ta într-un moment ca acesta și spunem că Tu ești Dumnezeul mântuirii noastre, aleluia. Doamne, într-o lume care aleargă și aleargă și aleargă și parcă de multe ori și noi cu ea, îți mulțumim pentru un moment ca acesta, că putem să ne oprim. Putem să ne oprim și să gustăm din Tine, să vedem, da, ce bun ești Tu, Iisus. De aceea, în seara aceasta, Doamne, inima noastră îți cântă că nu este vreun alt loc, Doamne Dumnezeu meu, în care să ne putem găsi sensul vieții acesteia, în care să ne putem găsi, Dumnezeu meu, acea apă care poate să stâmpere setea sufletului nostru și să nu ne mai fie sete. Căci am încercat, ce-i drept, Dumnezeul meu, poate în lumea aceasta am băut așa de multe ape străine, dar nimic nu se compare cu apa care vine de la Tine, din tronul Tău. Tu ești apa vieții, slăvit să-ți fie numele în veci, Iisus. Poate am mâncat, Doamne Dumnezeu meu, la mese străine, poate am încercat să ne săturăm cu roșcove, ca niște firi risipitori, și am uitat, Doamne, ce bun ești Tu, Dumnezeul lui Israel, într-o vreme ca aceasta, într-un moment ca acesta, în casa Ta, Fiului Dumnezeu, vrem să ne aducem aminte de Tine, Fiului Dumnezeu, și să fim săturați în sufletul nostru cu acea pâine a vieții, cu Tine, Iisus. De aceea Te rugăm în numele Tău, Iisus Hristos, binecuvintează Tu, Doamne, inima noastră și fă, Doamne, ca sufletul nostru să se sature cu bucăți grase și miezoase, așa cum spune cuvântul Tău. Îți mulțumim, Iisus. Slavă Ție, Iisus. Vrem să cântăm această cântare mai departe și să-i spune lui Dumnezeu. Am nevoie de curățirea Ta. Nu este niciun albitor în lumea aceasta. Rar spăr vasele acasă cu soția mea. Și îmi place că atunci când pui acel fairy, orice grăsime pleacă, orice grăsime se duce. Și de fiecare dată când spălam vasele, mă gândeam, oare ce ar putea să spele sufletul meu? Sângele lui Iisus Hristos curățește. Mai mult decât topește acel fairy grăsimea aceea, este sângele lui Iisus Hristos care ne curățește de orice păcat, slăvit să fie numele Lui. Și în seara aceasta vrem să cântăm această cântare și să-i spunem lui Dumnezeu, Doamne, poate săptămâna aceasta ne-am murdărit, dar venim înaintea Ta într-un spirit de pocăință și îți spunem, curățește-ne în sângele Tău, Iisus Hristos, și nu lăsa ca nicio legătură, nimic străin să fie în viețile noastre, sufletul nostru să fie eliberat și binecuvântat de Tine. Aleluia! Sângele Tău m-a curățit, sângele să ne chinăm în numele Lui.
adevăr. Fie numele în veci, Iisus, aleluia! Sângele Tău m-a curățit, sângele Tău m-a mântuit, sângele Tău mi-a noastre, se spune lui Dumnezeu. Yeah.
Ta, slavă ție, Iisus! Doamne, vrem să umblăm cu Tine și special cu Duhul Tău cel Sfânt în fiecare zi, Dumnezeu, să umblăm cârmuiți de Tine, cârmuiți de puterea Ta. Vino lângă noi, vino Dumnezeul meu, nu doar duminica, vino și lunea, vino și marțea, vino și miercurea, și joia, și sâmbăta, vino Dumnezeu vinerea, în toate zilele noastre, Dumnezeul meu. Nu vrem să fim singuri, vrem să umblăm cu Tine, Fiul lui Dumnezeu, că așa de multe ori lucrurile acestei lumi vin aproape de inima noastră, dar nu le vrem. Singurul care îl vrem aproape de inima noastră ești Tu, Fiul lui Dumnezeu, prin Duhul Tău cel Sfânt, aleluia! Vino lângă noi! Tot Duhul lui Dumnezeu să ne conducă și să ne vorbească. Amin.